De pe luncă mi-a venit un dor așa, dor nebun de ducă. Unde sunt dragi copii, drăguței mioară la voi, mă. Oh, mi-e dor de voi, că tale că ai trecut cu ei, rău și cu tale ai făcut toi, la mulți ani. Nea Toadere, îmi cânti și mie ceva frumos care îți place dumitale cel mai mult și cel mai mult din... Cât ai cântat până acum? Hai că mai cânt. Ceva, ce-ți Pe place? cruduliță, doi bujuri, mai, dorule, Mă cântă mă. fantastic omul ăsta. Iare mama, o fișori, mai, Băi, dorule, mă. Are mama o fișori Ia și zi. numai 7 nurori, mă. Hai mă, pe una unde muși. Ia mai cântă ceva, ia. Ce-ți mai place? Nurorile ăstea. Ce-ți mai place dumitale? Așa. Alta. Câteodată când îți vine dor de ducă, A? ce-ți place să cânti? Lui domnul Tăzărică, ce-i place? Ce îi place? Dă codru, verde, de A? venit din Hai cătănie. să cântăm de la Mai știi ceva? Ei, ce zicea nevastă mea, măi, mai băiețe, nu mai bea, măi. Du-te-mă în bolea, pope, hai nu! Ei, mai băiețe, nu mai bea, măi, că tu ai să-ți pierzi viața, măi. Doamne ferește! Dar eu băiat cu minte, am băut ca mai înainte, am băut și am să beau, și gagica să-ți mi-o iau, mă. Bravo! Bravo, Tăzărică! Ia uzi, Bolo! Ia uzi. ce zicea și ce zicea, mă. Băiatul nu mă asculta și după aceea ți-l luam, mă. Și după asta să lua. Și mai departe. Nu mai avem? Nu mai zic. Mai ne aducem noi Am aminte. zis așa că De nu stată, vezi când mai ai câte un amic, câte un prieten, când... Băi, Teodore, băi, futut, mama! Băi, ce te bă, dai mine! Ce bă, cine mi-ai mai zis? Ăla care stă sub coșara aia, casa aia, cum îl cheamă, mă? Vezi ce, parcă l-ai pus odată în șans. Ăla din dreapta, casa aia, veche. o doveam de o De-a l-a așezat în șans. Ia și mănâncă Nea Teodore. Da, Așa, încet, mai un pic, că e bun. ia de nu zi totuși asta. A venit aseară mama. Nu știe. Nu știe. Din sătucul de departe. A venit aseară mama din sătucul de departe ca să-l mai vadă pe feciorul. Astăzi, domn, cu multă carte, A bătut fios la ușă. a bătut fios la ușă. Gramnic i-am ieșit în prag. Gramnic, i-am ieșit în Mi s-a prag, umezit privirea. mi s-a umezit privirea de iubire și de drag. Nu îndrăznește nici să calce. Nu îndrăznește nici să calce cu pincile în picioare, că a venit dor de tine, maică. Prinde iar să mă sărute și cu ochii prinde lacrimi. Asta a fost mamele noastre. Au fost. Am avut și noi. Ați avut și voi mame, păi aveți 80 și ceva de ani, normal că ați avut și voi mame. Măi, tu zici că am avut mame, mă? Nu le mai știi? Îți mai aduce aminte? Păi tia mea care mă băteam, coboară dracea de acolo din dudul ăla, la Ceaurești. Sau la Ceaurești,
cu vasele la mei, când tată mă punea, bă, dau cu bulă după mine, ca să duc boi, să ar. Nu, eu am pățit multe cu tia. Saci a fost 5 ani de conjugat. Dar ai iubit-o, nu? A fost mama mea. Vezi? Mama mea. Bună, rea, asta e? Nu știu. Da, pe Sache l-ai iubit? Nu mai știu care costa. Sache, mă, tactul. Apă, Sache, altă variantă. Sache, lasă-mă, tata, a fost 5 ani de concentrare. Păi nu, dar l-ai iubit după aia? L-am iubit pe Sache, l-am iubit cu mult mai mult pe tata. Da? Cu mult mai mult. Și pe tia, era reabă. Era reabă. Când m-am urcat în dudul ăla, coboră grasă de acolo, nu mai mă cobor, mămică. Și-a dat după mine și m-a bătut. La merg când Și nu te-ai supărat pe el că dacă și-a făcut o altă familie după aceea, nu te-ai supărat pe el că... Pe cine să mă... Pe Sache. Că și-a luat altă nevastă, că Nu am mai avut. să certa cu aia. Că ce să-l dai lui Neașu. Da. Nu prea am... Dar l-ai iubit în continuare, nu? Pe tata l-am iubit. Pe mama m-a urât-o. Iertați-mă, nu. Da, vorbesc serios. Eu... L-ai urât-o? Dorea ce era. Așa bine. Era rea, mă. Da, mă, după mă bătea. La mers mă bătea. În dun m-a bătut. La fular m-a bătut. Da, mereu în mine. Bă, bine! Îmi făceam să la. Dar te-a mine. Saci a fost 5 ani de jandarmerie, a fost alt om. Era alt parnic, alt cumva. Dar tia asta, mama asta a fost mama. Și am ieșit eu tot un tâmpit, un idiot, tot cam rău sunt. Tot ca mama. Am ieșit tot ca mama. Hai, mă gând bine. Păi da, așa e. Am ieșit tot ca mama. Vai, dar ce să băteau și să certau. El săracul, când a făcut casa, băi mamă, uite, fac casă la luncă și eu îți promit că îți dau camera acolo. Vai, camera aia a fost discuție internațională, nu așa ceva. Deci, când îi convenea, îmi dai camera. Când nu îi convenea, nu-mi dai camera. Că nu-i aia, nu. Deci, n-am mulțumit-o pe tia niciodată. Până într-un final, a plecat la Pitești. Asta cu mine ani de zile, coleașul. Da, dar până într-un final a plecat la Pitești, că nu i-a convenit nici aici. S-a dus pe capul lui Fisa la Pitești. Nici acolo n-a fost bine. Și ca să scape de ea toată lumea, i-a luat o garsonieră, nu știu cum. Da, i-a luat o garsonieră ca să, cum să spun, să fie independentă, singură și independentă. Bă, ea a fost... Și-a stat mămica a fost un fenomen. Ea a fost măritată cu un rus, cu un ucrainian. Da, și după urma lui a avut, după divorț, a avut mari beneficii. Deci ea a fost așa o... Mai venea la Ceaurești, o mai bătea pe codița cu pietre. Deci nu, Zice, lume. Dar culmilor, Hai. deci culmilor a fost că ea și-a dorit întotdeauna să moară încet și sigur, adică, cum să spun, fără dureri, fără să aibă... Tatăl mi-a iubit părinții. Deci fără să cineva să aibă grijă de ea. Știi cum a murit ea? A simțit că moare și a închis radiatorul. Da, a închis tată tu. Deci a pus un ceai dimineața. Acolo, în garsoniera ei, da. Și a pus un ceai dimineața și a făcut ceaiul. A închis reșeul să nu ia foc. Da, mă, asta e foarte important. Deci, e important. Deci în pragul morții. Deci n-ai cum. Deci a închis reșeul să nu ia foc, să nu se întâmple ceva, s-a pus în pat și a murit. Da, mă, și-a murit, mă. De te pui în pat și mori. Dimineața și-o găsit pe mămica moartă. Da, acolo, în pat. da.
Deci, cum să spun? Deci îți faci și ceaiul. Ceaiul era cald când au venit ăștia. Da. Și mori. Vorba vine. Și mori. Adică, Nu mai, tu erai mică pe timpul ăla, cred. dracu, aveam 20 și ceva de ani Aveai, ceai. mă, tu, nu mai. Da. Deci, cum să spun eu? Deci, ca să fii atât de conștient și de... La părinți, să vezi. Deci, atât de Îl conștient găsesc mort, nu? înaintea morții. Pe tea mea, pe mama mea, pe mama ta, cum te-al pe tatăl tău. E greu, bă. E greu să vezi asta, neneală. Însuși. S-au dus. Vremea, S-au dus. ne ducem și noi. Deci, pără. Ușurel. Unde zice, părând venim, Ușurel. părând te duce. Da, mă, Tudorică. Dragă fetiță. Eu nu știam cine e Tudorică, da. Domnul Tudorică, așa de frumos cântați. Îmi pare rău că nu mai țineți minte multe cântece și probabil că în tinerețe știați mult mai multe. Ia zi, bă. Dar Du-te la mă, vârsta da. de 81 de ani aveți o voce minunată. Vă mulțumesc. Hai, iaudele, mă, iau dragostile mele, mă. Iaulele, iau dragostile mele, mă. Cum sunt foarte de grele, mă. Cum le-am iubit eu pe ele, mă. Mai mândruță pentru tine, mă. Hei, merg până codru de 3 zile, mă. Hei, 6 merg să o culerg, mă. Și pe mândra să o găsesc, mă. Ia-o-ți, mândră, ia-o-ți, măi, mă. Ia-o-ți, Doamne, ia-o-ți, măi, mă. Ia mă ajută-mă, Doamne, pe mine că mi-e foame. Mâine mă pui. Bravo! Să trăiești, Nea Tudorăvi. Super, super, foarte frumos. Foarte frumos. De ce mă, ce l-am văzut, mă, să cânta ca pe derbete? Da, nu știu de unde cânti dumneata, de Telorman. Că nu-ți cânti de Argeș. Păi nu, eu dacă Ia, aparțin de județul Vâlcea, așa. înțelegi? Mata cânti de Telorman. Da, corect. Ce mă, tu ești în telor, mă, neară? El cântă de Telorman. Stai, mă, nu ești de aici, Argeșan, dar nostru? Nu Selean? Nu, Nu, Hai, mă, ca cum, mă. nu, Din telor, mă. da. Nu știu, n-am știut. l-ai văzut că l-am prins? N-am știut asta. L-am prins cu minciuna. Cântă de Telorman. Dânsul cântă de Telorman, nu cântă de Walt, nu cântă de... Hai ceva după Olt. Avem ceva, ai ceva după Olt? Oltul ce curge la deal. Hai, mă, că nu curge la deal, da. Cântă la vale. Mai glum. Ia. Și? Nu. V-am făcut am abilitate, așa că fiindcă vă fata acum minte. De ce, Mata, nu mai cânti? Băi, place Diana să mea, mai cânti? Tată, iartă-mă. Nu mai place să mai Mă cânti? repet. Să cânti, că Cu să te acest simți domn bine. Toader, cu acest domn Toader, pe scena, bă, l-am bătut, am dat în el, am Martă. desfăltă ușa căminului, l-am găsit pe scenă, jucat tablă, nu știu ce jucai, te-am găsit pe scenă, nu știu ce jucai acolo. Vai, ăsta are 84 de ani și Mata e 81. Și-și aduce aminte de ce s-a întâmplat De acum. toate datorile. Da. Da. Te lambă! Nu. E bine, dacă vă aduceți aminte și vă ține memoria, da, e foarte bine, sunt foarte amintiri bine. și Amintiri puțin mai plăcute. și puțin mai urâte. Important e să ai amintiri, să trăiești. Depinde cum sunt. De ce calitate. Și bune și rele. Important e să fi Bine, făcut ceva bine în am- viață și bune ca să și- ai amintiri. Sunt ani. Și important e să mai trăim, să le împărtășim. O, Doamne, tu mai trăim, mă? Da. Hai! Hai, fiară, hai,
Hei, mama când m-a făcut, mi-o legat sticla de gât și-o lăsat cu jurământ să nu dă de la gât. Hai, țura și țura, țura, țura și țura. Hop. Hei, hop, și iară, Hop, hop. hop, și iară, hop. Hop! Pe țașcă plotolerului, stă pe bucacurul lui, iar așăfului de post este cu o palmă mai jos. Țura, țura și Hop, hop, țura. hop. Hai, și iară. Țuraiai. Hei! Pe decutât a fost tăiat, spitalul m-a vindecat și nici dracu nu m-a luat. Hai țura și țura, țura, țura și țura. Hai lelei, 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 lelei. Și să ia și eu votri și uite ia doi mai trăi, futul de lui tău mari, pe tu duca șeterii. Hai, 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 iară. Hai, hai, țura și țura, țura, țura și țura. Ce zicea mamica mea, să nu le sticla de gât, că până noi cu jurământ. Hai, hai și iară, hai, hai, hai și iară, hai. Țura, țura și țura, hai, la, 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 la. Hai! Țura, țura și țura, țura, țura și țura. Ce zicea mamica mea, să nu le desica. Hai, hai și iară, hai, haidea, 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 hai. Ia uite, am bătut și eu votri și-i bate de mai trăi. Futul de lui tău mari, pe tu duga șeterii. Haide, haidea, haidea, hai, păi de cât a fost ea, spitalul m-a vindecat și nici dracu nu m-a luat. Țura, țura și țura, hai, ha, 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 ha. Deci dracu în tot. Hop! Yes, Toadele, Ce? iertați-mă, numai o clipă. De urechea, dă-te puțin mai încoace. Urechile dumneavoastră nu sunt atât de muzicale. Uite-te, bă, Urechea muzicală este făcută genetic. Dacă te-ai născut cu ea, o ai. El s-a născut, uite, și urechi are muzicale. El are urechi mai calene, și cred că cam alele tale. În orice caz, domnul Toader, nu v-am cunoscut până acum, poate v-am văzut, normal că v-am văzut, Am făcut, ca să vă spun ce... dar așa să vă spun, nu v-am cunoscut așa de aproape și sunteți o minunăție pentru mine. Adică atât de bine cântați și atât de bine cunoașteți încât Tată, eu sunt fericită. dar vine acest om, Sunt fericită că v-am acest cunoscut. om, uite, ne mai întâlnim. Mai mă duc pe acolo. Păi mai mândruță și dumnealui pe la pentru mine. Ia tine, taci. mă. Taci, mă. Auzi, tată. Ei, mai mândruță pentru tine, merg pe codru de 3 zile și eu merg și o colesc, mă. Și pe mândra să iubesc, mă. Eu în mândră iau orlele, mă. Iau scântecile mele, mă. Cum sunt foarte tare de grele, măi, mă. Cum sunt foarte tare de grele. Iau în mândră cucul cântă, măi. Eu în mândră cucul cântă, ieși afară de la scută, mă. Ei, cucu cântă, ne la zice, unde te duci tu, măi, Măi, voinice, voinice. măi, mă. Of, of. Super. Nu o clipă. Ce Nu, frumos, nu ce le frumos. termin, dar... Da, dragul meu. Dar- Nu le termina. Nu le termina. Dar Dar- cucu, Că eu te înregistrez și vei fi... decât cucu. Mierla. Care cântă mai bine păsările? Mierla, Cucu. Păi nu ți-am spus? mierla. Hai cucul cântă, mi le zice, mă. Cam așa. Hai să toc tu, măi, voinice, mă. Ia uzi. E tu ești tata. cucu, eu sunt Mierla, mă. Eu sunt cucu. Ascultă. Ai văzut? Eu sunt cucu. Când cucu. Mierla, da. Da, mierla e mierla. Dar mai ascultă. E, O, cucu.
Măi, frate, Doamne, ce sărac. aceste ani, păsări, nu, că ăsta sunt păsări. Niciodată. Spuneți-mi, băi, Diana, tatăl. Nu știu, eu am și o vârstă. Mai puțină, mai multă. E acolo undeva. Domnul să vă ajute. Dar hai să vă spun o treabă. Nu știu. Ca dumneavoastră, ca tata, ca dumneavoastră, o să fie foarte greu să mai găsim, să mai găsească copiii ăștia N-are. undeva ca să vadă ce Să audă, să vadă, să da, audă. ce bogăție culturală am, ce bogăție culturală, Asta, ce bă. mâncare bună, Asta. ce Totul, bă, totul. cât e de bună. Pe frunzuliță în călbăiniță, Ilenuța mea, mă. Ia uzi, mă. Ia E uzi. fie mândra furisită, Țită? Ilenuța mea. Ei, cu cine te-ai țăinuit, Ilenuța mea, mă. Și cu cine ți-ai vorbit, Ilenuța mea, mă. Da. Da. Ilenuța. Nu mă lasă să termin. Dar lasă-l, mă, nu mai, te rog eu frumos. Ce să mă ți-am întrerupt cumva, am avut, am cooperat. Păi are și... Ilenuță, dragostea noastră, Ilenuța mea. Nu cântat vei cu cincoasă, Ilenuța mea. La cireșul dintre vii, Ilenuța mea, mă. Hai mă că l-am Păi unde știai că viu, Ilenuța mea, mă. Păi vezi că dacă l-am dus. De unde știai tu că te Între vii. Între Între De unde vii, tu mă Ilenuța tată? mea. Păi eu știu pe unde ați fost voi, pe între vii. Am mai fost, mă. A fost Noi odată. pentru vile sus colo. Măre. Măre. Și mâine mă duc, hei mândruță la plug, hai și eu să te țin Hop. mândruța mea. Asta nu știu. Mândruță mă duc, Hop, eu la plug, măi mândruța mea, și eu să te țuc. hop, hop. La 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 la. Că eu sunt banat, cel mai bun băiat, Du-te, și mă, duce bă, la sărutat, mândruța mea. Poți, mă, să iei. Păi nu mă lasă, bă. N-ai cum, mă, n-ai cum. N-ai. Este imbatabil. Imbatabil. Deci așa ceva ca dumneavoastră rar mi-a fost să întâlnesc. Pe cuvântul meu de onoare. Să Bă, nici- aveți atâtea melodii, Ce? să le știți. Am Doamne. multe... Atât am carnetul. Cu Ia. toate cântecele, atât ai de gust. Da? Dar Îmi cui place foarte mult. Să le spui că n-ai cum. Păi uite, eu o să vă înregistrez aici, vă înregistrez și credeți-mă că o să fiți nemuritor. Deci cu cât îmi spuneți mai multe melodii, o să vă cunoască foarte multe persoane. Pentru că așa este acum. Mergi tu pe acolo, pe la București. Nu, pentru că eu vă înregistrez acum. Mama, o fișorii, mai, dorule, mă. Are mama o O fișori și numai 7 norori, mă. Ei, unul pe altul se lasă și de părinți nu le pasă, mă. Unul pe altul se lasă și de părinți nu le pasă, mă. Ei, băiatul după ce s-a surat, după nevastă s-a luat, mă. Face ca nevastă sa, parcă l-ar fi crescut ea, mă. E adevărat? Dar o față e mai bună și a legătura pe mână și mai vine pe la mumă, pe la mumă, pe la tată, tot mai trece câteodată, mă. Și da. Băi, cât adevărie, ia Bravo! Că mai Bravo! trece câteodată și pe la Super, super, super! Cadere, du-te, mă, că mai nemuri. Plec acasă, ho. Nu, cum să Pleacă, plece acasă? mă, Valea. Abia ai venit. Plec acasă, ce? De ce să pleci acasă? Găi! Cu ce? Hai, mă, mai servește, te rog, un pic.
Suntem la o tablă dacă mai e la... Cum să nu? Păi mă știi, mă duce, mă... Eu. Îl Vrea să bat, mă bă, bată. știi cum îl bat? Capă coadă. Vreau să mă bată. Ia, ține așa până vin eu. La tici.